Puțină atenție, vă rog! Vă voi prezenta pe cineva acum. O persoană dedicată trup și suflet cauzei Roșia Montană. O persoană care an de ani merge la festivalul Funfest, festivalul organizat pe baze voluntare, care ține în viață acel sat. Și ce face prietenul nostru acolo? Încearcă să țină Funfestul viu, așa cum facem și noi astăzi. Aplauze! Bună seara! Nu pot să vă descriu ce emoții am și am ocazia să vă vorbesc aici în piața Universității. Pentru al doilea an la rând am fost la Roșia Montană pentru Funfest și am întâlnit mii de oameni care vor un singur lucru, care vor cinste, care vor o țară curată, care vor niște politicieni care să știe interesul nostru, al celor care i-am ales, care să nu joace conform interesului propriu. Este inacceptabil ca 5-6 guverne, unul după altul, să susțină o cauză a unei corporații ce urmărește să distrugă o zonă minunată din România. Rușine și presei care acoperă fără nicio jenă, și o spun în cunoștință de cauză, această schemă. Rușine foștilor mei colegi care încearcă să acopere așa ceva. Rușine presei! Rușine presei! Rușine presei! Rușine presei!